Bună, bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Al doilea videoclip. Da. Scuzați-mă. Așa. Astăzi băgăm un meci de Alias. Da, un meci de Alias. Și atât pe ziua de astăzi, că na. Atât se face. Dacă îi batem foarte ușor, o să jucăm mai multe. Dar nu cred. Asta se aude prea tare. La CT, hai la CT. Le-am luat așa niște skin-uri noi. Fiți atenți ce skin am pe AK. E bombă. Ah! Nu am luat. E prea frumos. Bă, da, nu-l omor pe ăsta, bă, deloc, bă. O să fie greu. Nu vă luați de mine, că nu prea știu să joc. Are level 52. Deci, na. Hai să începem. Și să-i dați follow lui LOLS, pentru că și el s-a apucat odată cu mine. Ăla e singur, mă, în echipă. Bă, nu-mi place. Ăla e singur în echipă. Și e prea ușor. Wow, am luat unul. Am luat fix pe la mai prost. Hai, mă, hai. Mamă, 7 level are. Să vă arăt și skin-ul de pe 90. Am și skin pe M4. Da, e mai așa skin-ul de pe M4, da. 11 gold. 0,11 gold. Haide, meciul tău. Meciul nostru. Nostru e meciul. Hai, mă, hai, că al nostru e meciul. Să dați și voi un like și un subscribe acolo, că na. Sper că v-a plăcut primul videoclip. A fost mai așa pe Caterin, că m-a sunat și mama și unchiul meu. Wow, ce i-a dat-o. M-a sunat și mama și unchiul. A fost mai pe Caterinca. Bine, eu așa am vorbit, adică nu am făcut panoramă. Chiar așa am vrut să se întâmple. Hai că așa am vrut să se întâmple. Care? A fost la întâmplare, știam că mă sună.
Că dacă știam, ne-am pauză dinainte. Putea să-mi trimită. Bă. Bine-s. Uite ce slab trag. Uite pe ăsta l-am și eu. Pe 90. Am... Zi. Cum se cheamă skin-ul ăla, că am uitat. Că-mi bag ceva. Ce prost. Mamă, frate, doi sunt aici, bă. Măcar că a plantat bomba. Nu, vezi că vine tunel mic. Așa, mă, monster. Sper să mă aud, nu ca la primul videoclip. Bine, nu ne-am auzit pentru că n-am scuză, dar chiar așa a vrut. Zi. N-a vrut să mă aud, să... Nu vrea să vorbească. Pentru că nu vrea el. Pe canalul lui vorbește, dar pe canalul meu, na. Nu vorbește că nu vrea. Băi, frate, băi. Nu mai merg pe aici, că vreau să-și dea seama. Voi ce l-am luat pe ăsta. Unde ești? Unde ești? Îmi bag ceva. Uite-l, bă, aici. Aici era, mă. Bate, unde? E cam bate. Ce level are monsterul ăsta, oare? Nu știu că mă uit când spune. Ua, 50 level. M-a pus bine. Dar eu nu știu. Aha. Bă, ce slab am tras! Ce slab sunt! Ce slab! Bă, ce slab! Dacă ăsta se pune așa ușor, mai jucăm unul, dar nu cred că ăsta se pune sau tot. Și azi ce fac? I-am dat-o. Va, m-a lăsat singur. Cum Bă, nu, sunt prost. Bă, sunt prost. Prea prost. Bine, deși trebuia să-l omoare pe ăla. Că ăla-i slab. Mamă, frate. Ia, fiți atenți. Cum? Așa. Plantează ăștia bomba direct. Vezi, ai grijă. Aha, da. Wow, și am dat-o. Chiar și lui ăsta îi dau. Nu mai luat, nebunule. Ce noroc a
a făcut săritul ăla, bă, sunt prea slab, trag slab. Bă, gata, mă. Că m-am enervat. Hai că s-a enervat David. Wow, s-a enervat. Uitați-mă skin-ul meu. Mi-am vândut pe 90 cu tot cu skin. Ce bun sunt. Lasă-ne, bunule. Nu mi-ai dat. Ce? Bă, sunt prea slab. Bă, sunt prea slab. Sunt slab rău de tot. Ia gata, mă. Dar ce? Eu sunt prostul lor. Dați-mă, da. M-a mutat undeva. Stau mai bine altundeva. Steam pe scaunul ăla, nu mai puteam. Las că acum stau și confortabil. Gata, îi bat pe ăștia. Îi fac praf. Mamă, ce bine am dat. Intră. Când? Bă! A, mă, că îi dădeam numai în cap. Ăla nu mai zice nimica. Dădeam numai în cap, îi dădeam. Las că mă duc aici, stau aici. Hai, mă. Omor, să planteze cum pare porciorii. Bă, nu! Eu mă las. Bă, ce slab trag. Da, să pune prea. Mă bat ăștia. Bă, ești nebuna? Bă, am intrat în el. Da. Cât de prost. Bă, cât de prost trag. Nu. Mamă, și a scăzut. Mi-a scăzut rău. Mamă, minus 25. Da, 450. Da, am făcut level 2. Da.